Bună, dragii mei! Astăzi am fost la mall, la Vivo și mi-am luat un bubble tea și vreau să dau o notă la el. Îl am chiar aici. Am cerut cu zmeură și bobițe de zmeură și sirop și e cu lapte. Am aici paiul. Îl voi băga. Am amestecat și haideți să gustăm. Sincer, mie mi-a plăcut mereu ăsta cu lapte și bobițele sunt foarte dulci și îți dă un gust așa de smeură. Foarte... Cred că o să-i dau 10 din 10, sincer. Are un gust chiar foarte bun. Și e pus cu bobițele, nu sunt cam bobițe cum ar fi, e mai multă... nu știu, un zmeură, nu e zmeură, este zmeură cum ar fi cu căpșuni, este o combinație foarte tare, cred. Da, deci 10 din 10. Nu uitați să dați un like și un subscribe dacă vreți să mai fac videoclipuri. Pa!